Valeriu Butulescu. Îmi place să mă limitez la lucruri infinite. Au murit mulți până s-a înțeles că în pădure cresc și ciupierci otrăvitoare. În poezie, orice poticnire a limbii trece drept avangardă. Când seacă mările, munții cresc. Nu există fiară mai crudă, mai dementă decât o mulțime dezlănțuită. Mulți consideră că au venit pe lume dintr-o eroare și așteaptă să fie rechemați. Totul e vanitate, chiar și această afirmație. Fii imparțial și balanța se va înclina de partea ta. Omenire, simfonie a contrariilor în echilibru. Schimbare politică, alți ciobani, alți câini, aceleași oi. În tandrețea șarpelui nimeni nu vrea să creadă, pe nimeni nu tulbură sângele incolor al florilor. Noaptea, cu cât e mai întunecată, cu atât mai profund ne pare cerul. Mă însingurez, nu fug de viață, ci de formele ei superficiale. Tu alergi odată cu vântul, deci tu nu simți furtună. Civilizație, forme tot mai subtile de a sparge țeasta aproape lui. Unii poieți amintesc de căței scoși la plimbare. Orice drum alegi, ei merg înainte. Nu voi crede în al doilea soare până nu voi vedea umbra primului. Ce bine se înțelege un pictor surd cu un muzician orb. De ce în public intimitățile? Am mare încredere în discreția cititorilor. Supraomenirea nu se va compune din supraoameni, ci din oameni obișnuiți, superinstruiți și superorganizați.